Salutare toată lumea și bine ați venit la un prim episod de Give Up 2. Hai, sper că se vede bine. Am mai încercat odată să fac, dar că am făcut Give Up 1 și nu știu din ce motiv n-a vrut să-l bage pe YouTube. Dar bine, hai să facem Give Up 2. Sper că se aude, că nu știu de ce nu s-a auzit, dar na. Cum știți, eu mă joc pe site-ul NotDoppler. Gave up! You come back. Sunt și eu aici. How difficult for me. Bun, deci dacă nu știi jocul, ești un albăstrelul ăsta. Albăstrelă. Un tip drăguț care merge ca un handicapat. Albăstrică ăsta. Și trebuie să ajungi cât mai departe până te... Să apeși pe butonul ăsta de aici. Nu prea se vede. Na, și tot ai probe de astea și la un moment dat o să fie foarte grele și o să te enervezi foarte mult și o să dai give up. Vedeți, am murit deja. Îți scrie de câte ori ai murit? Hai de pana mea, am murit de 2 ori. Bun. Îmi pare rău pentru că episodul de Give Up nu s-a postat. Nu înțeleg. Este invizibil. Ce să vă zic, jocul ăsta e destul de interesant și greu în același timp. Pentru că, vedeți voi, mai e și un buton acolo mare de tot Give Up. Presupun că îl vedeți. Și aparent primul joc, Give Up 1, are mai multe nivele decât 2-urile. Uite, punctele alea sunt nivele, biluțele alea. Na, 2-urile are mai multe. Hai bă, dar ce mă enervează asta? Nu, 1 are mai multe. Da, 1, na. Dar ce mă enervează biluțele... Am uitat de double jump. Bune. Mai încercăm o dată. Du-te, pisici. Haide! No. Gerard. Nu! Nu o să apăs eu chiar acum Give Up. Dar ce mai probabil o să apăs. Ia unde naiba e blocul ăla? Invizibil. Da, e cam complicat. Hei, pentru că nu văd blocul și mă enervează. Dă-i game up. Nu. Îmi pare rău că m-am blocat aici. Mă enervează că astea sunt invizibile. Și vine să le strâng de gât. Haide! Ce? Fac! E bine, cam atât a fost acest joculeț, pentru că I'm give up. Ha? Ce? Congratulations, you give up? Ce? Na. Cam așa sunt și eu. La TV? Că surpriză.
Wow! Wow! Cam așa e jocul Give Up 2. Sper că v-a plăcut. Eu am dat give up pentru că m-am enervat foarte tare. Ați văzut și voi că am dat cu pumnul aici și a căzut și cartea. Deci, da, sper că v-a plăcut acest episod de 5 minute. Dar na, ce să fac? Uite, thanks for playing. M-am enervat, am dat give up. A dat gave up. Oarecum, așa câștigi. Deci, da. Bye bye, lume.